Odată cu deschiderea porților la Mobile World Congress 2026 în Barcelona, peisajul tehnologic global pare să fi făcut așa un salt direct într-un viitor pe care, e bine, mulți îl considerau încă de domeniul ficțiunii. Da, absolut. Până nu de mult chiar părea SF. Exact. Iar pentru pasionații de inovație, descrierea scenei de acolo este pur și simplu fascinantă. În centrul atenției se află standul celor de la Telefonica. Dar nu e doar un simplu spațiu expozițional. Vorbim despre o structură circulară masivă, de vreo 951 de metri pătrați. O suprafață uriașă pentru un singur stand. Uriașă! Iar elementul care efectiv domină totul este ceea ce ei numesc Agora. Un inel LED spectaculos. Are un diametru de 15 metri și vizibilitate completă de 360 de grade. Și când citești primele rânduri despre prezența lor acolo, cu roboți umanoizi, cu discuții despre teleportare, primul gând e că poate s-au încurcat documentele și citești recenzia unui film. Clar. Să desfacem puțin acest subiect, pentru că misiunea acestei explorări aprofundate este de a decoda o transformare cât se poate de reală și tectonică, aș zice, în industria telecomunicațiilor. Exact, pentru că nu se mai discută pur și simplu despre un internet mai rapid pe telefonul mobil. Nu, deloc. Asistăm la o tranziție către un ecosistem complet nou. Unul pe care îl denumesc Quantum Telco, o rețea capabilă să susțină roboți dotați cu inteligență artificială fizică și, foarte important, să reziste atacurilor cuantice. Ce este fascinant aici este că această schimbare, care se desfășoară sub deviza Ready for Next, nu este absolut deloc o simplă mișcare de marketing. Așa este. Și cu siguranță nu e doar un exercițiu de imaginație așa, doar ca să atragă privirile la un congres. Reprezintă o necesitate defensivă. O necesitate operațională absolută. Deci e o chestiune de supraviețuire. Păi, industria telecomunicațiilor a realizat că rețeaua nu mai poate fi doar o conductă pasivă prin care curg date. Trebuie să devină un sistem nervos inteligent, sigur și capabil să apere fluxurile globale de date. Mai ales în fața noilor amenințări. Exact. Amenințări care dictează deja agenda de securitate mondială. E o reconfigurare completă a modului în care informația este procesată și protejată, în fața legilor fizicii cuantice. Da, și când vine vorba de protecție, apare constant în rapoarte un acronim care sună destul de alarmant, sinceră să fiu. HNDL, adică Harvest Now, Decrypt Later. Fură acum, decriptează mai târziu. Exact. Pentru cei care nu sunt familiarizați cu termenul, conceptul este pe cât de simplu, pe atât de periculos. Practic, actorii rău intenționați interceptează și stochează chiar acum cantități masive de date criptate de mare valoare. Date care astăzi nu pot fi citite. Nu pot fi citite acum, da. Vorbim despre secrete guvernamentale, date financiare, schițe ale infrastructurilor critice. Scopul lor e să le păstreze într-un depozit digital până când hardware-ul cuantic va fi suficient de avansat pentru a sparge criptarea aia. E ca și cum hoții ar fura safe-uri încuiate astăzi. Exact analogia asta o avem și eu în minte. Le fură știind că nu le pot deschide acum și le depozitează într-o hală imensă până în ziua în care cineva va inventa burghiul perfect. Este o analogie foarte bună și motivul pentru care acest burghiu perfect va exista în curând este matematica pură. Mai exact, algoritmul lui Shor. Aici lucrurile devin puțin complicate tehnic, nu? Un pic. Dar hai să o simplificăm. Pentru a înțelege de ce toată lumea este în alertă, trebuie să ne uităm la securitatea de azi. Standardul RSA se bazează pe un principiu simplu, este foarte ușor să înmulțești două numere prime uriașe, dar este aproape imposibil să iei rezultatul și să ghicești care au fost acele două numere inițiale. Adică factorizarea. Corect. Cu algoritmul clasic GNFS, folosit de calculatoarele actuale, pentru a sparte o cheie RSA de 2048 de biți, iar lua unui supercomputer cam trilioane de ani. Trilioane? Deci practic mai mult decât vârsta Universului? De aceea ne-am simțit în siguranță. Însă un computer cuantic fault-tolerant, adică unul care își corectează propriile erori, schimbă regulile. Folosind transformata Fourier cuantică pentru a găsi periodicitatea, nu mai încearcă să ghicească la întâmplare. Și cât ar dura în cazul ăsta? Acel proces de trilioane de ani s-ar putea rezolva în doar câteva ore. Câteva ore? Da.
Diferența de la trilioane de ani la câteva ore este motivul pentru care fenomenul fură acum, decriptează mai târziu, este o adevărată bombă cu ceas. E o schimbare de paradigmă care sfidează efectiv modul în care percepem securitatea. Dar, din fericire, există un scut defensiv despre care se tot discută, iar companii precum Telefonica implementează deja soluții pentru interconectarea centrelor de date. Da, o apărare pe două fronturi majore, software și hardware. Să le luăm pe rând. Pe partea de software avem PQC, criptografia post-cuantică, și se menționează standarde aprobate recent de NIST. Nume destul de tehnice, gen FIPS 203 Kyber, FIPS 204 Dilithium și FIPS 205 Sphinx Plus. Practic, PQC abandonează acea problemă a factorizării de care ziceam, pentru că algoritmul lui Shor o distruge. Aceste noi standarde folosesc probleme matematice complet diferite. Cum ar fi criptografia bazată pe rețele latice? Exact. E ca și cum am ascunde cheia nu într-un safe clasic, ci într-un labirint multidimensional. Chiar și cu puterea unui computer cuantic, găsirea drumului necesită atâta putere de calcul încât devine ineficient. Asta pe partea software, dar pe hardware avem QKD, Quantum Key Distribution. Și aici, Telefonica are vreo 15 ani de inovație. Aici intrăm în legile fizicii cuantice propriu-zise, pentru că QKD nu se mai bazează doar pe matematică. Nu. Soluția QKD folosește mecanica cuantică pentru a transmite cheile. Trimite foton printr-o fibră optică, iar frumusețea e că simplul act de a observa o stare cuantică o modifică. Deci, dacă un hacker încearcă să intercepteze cheia pe traseu, starea cuantică colapsează instantaneu. Fix asta se întâmplă. Expeditorul și destinatarul știu în aceeași milisecundă că linia este compromisă, iar cheia e aruncată înainte să fie folosită. Nu poți învinge sistemul prin forță brută, pentru că ar însemna să încalci legile fizicii. Fascinant! Și tot efortul ăsta aduce în discuție un concept crucial, criptoagilitatea. Comisia Europeană recomandă presant ca tranziția la PQC să înceapă la finalul lui 2026, iar infrastructurile critice trebuie să fie securizate până în 2030. Criptoagilitatea înseamnă capacitatea rețelei de a schimba algoritmii din mers fără a dărâma infrastructura. Nu e ca un update de antivirus, e o reconstrucție a fundației. E vitală pentru următorul salt tehnologic. Iar aici devine cu adevărat interesant, pentru că trecem la inteligența artificială fizică sau physical AI. E tranziția din digital direct în lumea reală. O zonă foarte spectaculoasă vizual. Da, la standurile Nvidia și Capgemini, demonstrația emblematică a fost un robot umanoid controlat prin gesturi, capabil să prindă obiecte cu două brațe foarte fluid. Dar întrebarea este, de ce e nevoie de companii telecom pentru roboți? De ce nu sunt pur și simplu autonomi? Da, e o întrebare firească. Răspunsul stă în limitări. Inteligența nu poate fi doar locală. Dacă pui toate serverele în robot, devine prea greu și se termină bateria imediat. Iar dacă trimiți datele pur centralizat în cloud, apare latența. Din cauza legilor fizicii și a distanței. Exact. O întârziere de o jumătate de secundă pentru un robot care prinde un obiect înseamnă un accident. Soluția reală este convergența dintre 5G privat și Edge AI. Adică rețeaua devine cumva sistemul nervos al robotului? Rețeaua procesează datele la nivel local, la marginea ei, eliminând latența. Și aici intervine motorul hardware. Cifrele aduse în discuție sunt uluitoare. Supercomputerul Nvidia Jetson Tor, bazat pe arhitectura Blackwell, vorbim de 2070 FP4 teraflops de putere de calcul pentru AI. Este enorm pentru un dispozitiv de dimensiunea respectivă. Da, este de aproximativ 7,5 ori mai puternic și de 3,5 ori mai eficient energetic decât generația anterioară, Orin. Hardware-ul ăsta, combinat cu tehnologii precum Nvidia Holoscan, elimină complet blocajele. Robotul poate procesa gesturi și medii imprevizibile în milisecunde. Pentru că reacția trebuie să fie instantanee. Dar trecând dincolo de teorie, ne întrebăm cum se aplică toate astea în viața reală. Există niște parteneriate strategice foarte bine documentate aici. De exemplu, în logistică și producție. Da, grupul Vârt optimizează rutele folosind ceea ce ei numesc Digital Annealers. Iar grupul Galo folosește 5G și Edge AI pentru trasabilitate și securitate în fabrici.
Au un proces de producție care nu poate fi oprit absolut niciodată. Acolo, mentenanța predictivă prin AI face diferența între un flux continuu și o criză. Și un alt domeniu vital, sănătatea. Colaborarea dintre rețeaua de spitale Vitas și Universitatea Francisco de Vitoria. Ei folosesc computere cuantice gate-based pentru a cerceta noi medicamente împotriva cancerului. Modelarea moleculară pe computere clasice durează enorm. Computerele cuantice pot simula interacțiunile aproape instantaneu. E o revoluție în medicină. Pe lângă aceste aplicații de zi cu zi, s-au prezentat și scenarii de criză. Simulările de la Barcelona au fost extrem de detaliate. Da, să luăm Mission Critical Dome. Exact. Creează, practic, o bulă tactică 5G pentru zone calamitate. Integrează rapid conexiuni prin satelit, fog computing, adică procesare descentralizată, network slicing și drone. Chiar dacă infrastructura fizică e distrusă, echipele de salvare au o rețea perfect funcțională. Și mai este simularea Titan Connect pentru medii superaglomerate. Cum ar fi un stadion plin. Da, imaginează-ți o urgență medicală acolo când toată lumea e pe telefon. Aici intervin API-urile de rețea, precum Camera sau GSMA Open Gateway. Ele garantează calitatea la cerere, acel Quality on Demand. Paramedicii primesc instant bandă prioritară pentru a transmite date vitale, izolând restul traficului comercial. Este evident că un asemenea nivel de inovație atrage o competiție globală masivă. Telefonica nu este singură pe piață. Bineînțeles că nu. De exemplu, la același MVC 2026, Deutsche Telekom face valuri. Prin T-Labs și partenerii de la Querect fac demonstrații reale de teleportare cuantică a qubitsilor. Într-o rețea de fibră optică chiar din Berlin. Da, Berlin. Este practic un pas uriaș către internetul cuantic. Și vedem inovație și de la startup-urile din incubatorul Habraum, precum Quanticore Security și DeepKeep, sau inițiativa celor de la Microsoft pentru o margine de rețea suverană, așa numitul Sovereign AI Edge. Competiția accelerează totul. Dacă legăm toate aceste informații de zona economică, lucrurile capătă o altă nuanță. Dacă legăm asta de imaginea de ansamblu, trebuie să vorbim despre o schimbare de paradigmă la nivel de profit. Return on Investment, clasicul ROI, devine în 2026 Return on Intelligence. Întoarcerea pe inteligență. Da. Raportul GSMA indică o oportunitate de $1 trilion pe piața enterprise. 1 trilion. Enorm. Operatorii nu mai vând doar minute și date. Ei monetizează acum garanțiile de performanțe, securitatea cuantică ca un bun comercial și managementul sarcinilor AI la marginea rețelei. Deci, ce înseamnă toate astea în practică? Deși oportunitățile sunt masive, entuziasmul trebuie echilibrat cu puțin realism economic. Există bariere uriașe pe care sursele le recunosc. O criză a memoriei, în primul rând, acel memory crunch. Exact, plus costurile uriașe cu hardware-ul. Dar cel mai important obstacol pare a fi decalajul de pregătire, readiness gap-ul. Aici cifrele sunt îngrijorătoare. Potrivit Trusted Computing Group, 75% dintre profesioniști în securitate înțeleg amenințarea cuantică. Asta e partea bună. Dar 91% din organizații nu au absolut nicio foaie de parcurs oficială pentru migrarea post-cuantică. 91% implementarea tehnologiei în corporații și guverne ar putea dura mult mai mult decât ritmul cu care se lansează hardware-ul nou. Tehnologia există, dar birocrația și planificarea întârzie adoptarea. O discrepanță clasică până la urmă între inovație și implementare. Da, dar concluzia centrală rămâne foarte clară. Rețeaua de telecomunicații din 2026 a evoluat fundamental. Pregătește deja terenul pentru 6G. Nu mai este o conductă oarbă pentru date, s-a transformat într-o platformă conștientă. O platformă care raționează. Care raționează, percepe și protejează lumea fizică. Este o necesitate comercială absolută pentru supraviețuirea în noua eră digitală. Acest lucru ridică o întrebare importantă și este o idee pe care merită să o explorăm mai profund. Dacă infrastructura invizibilă a orașelor noastre devine un fel de sistem nervos autonom care percepe lumea fizică prin acești senzori și roboți, iar informația este teleportată cuantic, fără a putea fi interceptată fizic, ne apropiem oare de momentul în care însăși rețeaua de telecomunicații va deveni un organism global integrat? O perspectivă foarte profundă.
cum vom mai trasa linia între o simplă mașinărie creată de noi și mediul nostru înconjurător? Este o temă vastă de meditație pentru toți cei pasionați de viitorul tehnologiei. Succes tuturor în explorarea propriilor curiozități legate de acest subiect fascinant!